Am venit la treabă la țară, așa că hai să ne schimbăm și să ne apucăm de treabă. Ia să vedem ce mai e prin grădină la prima vedere. Zambile, ok, narcise, mamă câte narcise, o să fac dita mai buchețelul azi. Multă buruiană, narcise și zambile. Și uite câtă iarbă. Nu o să putem tunde iarba azi pentru că e umed, a tot plouat și nu reușim să facem nimic aici. Dar chestia aia e gravă. Aici cred că nu mai intrăm decât cu coasa data viitoare pentru că e foarte, foarte mare. Ia ce e aici. Uite, e și o pisică acolo în fundul grădinii. Se anunțau 20 de grade și eu mi-am luat un hanorac și o pereche de pantaloni subțiri. Și nu știu unde sunt alea 20 de grade, că bate vântul și e frig. Așa că am pus și geaca momentan. Desfac niște mănuși și gata. Ne încălzim făcând treabă. Uite ce mănuși frumoase am! Vedem cum arată la sfârșit. Hai! Eu am în cap doar melodia aia. Merge bine afacerea, mai bine nu se putea, că nu mai știu versurile. Deci ideea a fost în felul următor. Am tăiat aici via, am făcut lumină, deși în mod normal e super utilă să ai umbră vara, dar vrem să mai venim cu rulota aici și ca să avem loc să putem să intrăm cu ea, o să intrăm aici în partea asta și acolo avem umbră, partea aia jumătate o lăsăm să crească. Și ea o să crească din nou, dar vrem să crească frumos, pentru că asta e veche și cam uscată. Și cam asta a fost ideea, o să refacem bolta, dar mai frumos și mai sus probabil, să o aranjăm cum trebuie. Asta a fost ideea. Apoi trebuie să o legăm pe aici pe margine.
Pauză de sănătate. Sau pauză de vitamine. Street, a stranger and a traveler who both welcomed me. I try and remember my new way home, but habit sometimes steers me down your road. Oh, I just can't love, I can't bear the thought of seeing you with someone new. Oh, I swear I'm almost over you. Sometimes I find I switch off and I start to drive streets that no longer are my own. I keep driving your way home. And the day breaks slowly, and I know I can't be this lonely for that long. Got to grow. Asta e un migdal plantat acum 2 ani sau anul trecut? Și nu mai știu. Anul trecut. Vedem cum reacționează. A dat. Iar aici am mai plantat un nectarin. Dar asta e cam ciudat. E verde, dar nu face nimic. Nu prea am pus apă, că n-am venit foarte des aici. Da, vedem dacă o să dea. După muncă și răsplată. Hai să facem de mâncare. Watching the sunset on Tennessee hills. I wish I could capture it, I never will.